Sunt o femeie singură în camera de joacă, o încăpere goală. Mistralul zguduie geamurile, le dă de perete și intră. Mă caută, mă dezbracă, îmi scoate inima din piept, o aruncă în mijlocul camerei. Inima mea se lovește ritmic de podele. O privesc cu interes, ca pe un dansator de step. Bate ritmul odată cu ea. Inima mea e capul porumbelului sacrificat aseară pentru masa de duminică. Carnea ei se va topi ca untul în gurile noastre. E broșa aceasta oarbă, să nu te atingi tu de ea, doare rău dacă o scoți. Adevărul e că niciodată n-am știut să aproximez distanțele. Nici acum n-aș putea spune dacă ești departe sau nu. Dacă acolo, până unde văd, e un margine sau altceva. Nu aș ști să spun. Dacă durerea e mai mică, atunci când tu locuiești mai departe. Trec zilnic prin fața casei tale. Azi am invidiat pisica. Ea s-a strecurat printre gratile de la intrare drept în curtea ta interioară. Era neagră. Fugea de mine. Asta înseamnă că stăm aproape? Asta nu înseamnă nimic. Cum nu înseamnă nici atunci când stăteam pe aceeași canapea. Era tot una. Salvarea va veni. Dacă voi lăsa să-mi scape din mână unele lucruri. Dacă îmi voi recăpăta integral stângăcia și mai ales incapacitatea de a aproxima distanțele. Dacă voi reuși să stric acest Lego gata făcut, să tai iar perdelele casei ca și cum aș avea nevoie de funde noi pentru părul meu lung, atunci toată lumea ne-ar vedea prin geamurile dezgolite. N-am mai avea nimic de ascuns. Toate aceste răni care s-au închis greșit, toate aceste rupturi de oase care s-au sudat prost, toate aceste mângâieri sunt acum anestezii care nu prind. Uită mângâierile, îmi spune. Uită-le. Nu mai striga în urechea mea, vorbele astea sunt arme pe care tu știi să le mânuiești. Auzul e ultimul dintre simțuri care dispare atunci când mori. Cine nu e primit în casă nu aparține nimănui. Cine nu e strigat pe numele lui a fost uitat. Cine nu e mângâiat nu există. Într-o zi îți vei înțelege cruzimea, așa cum am făcut-o și eu. Vei vedea că ele, cruzimile noastre, sunt surori de cruce. E simplu. Sânge amestecat cu sânge și dinte pentru dinte. Vei vedea că ele au mare legătură cu soarele de după amiază, cu căluțul care nu se lasă priponit, cu puiul de taur rătăcit în arenă, cu toate ființele nevăzute și cu cele mai tari cărți citite recent. Ele nu străine. Nici de Gustave, nici de Franz, nici de Walter și Marguerite însăși ar avea un cuvânt de spus. Nu mai am resurse de investit în această relație. Tu nu mai ai resurse. Țara aceasta comună, nouă, are de toate, resurse minerale, zăcăminte al căror sfârșit nu-l știm. Capătul resurselor tale e atât de aproape, capătul mângâierilor tale reci, minerale, capul meu pe care îl mângâi, încă mecanic, nu e o resursă. Văd capătul, marginea, dar eu nu știu să aproximez bine distanțele. Țara asta comună nouă e atât de aproape încât nu înțeleg. E bărbat, e femeie. Și tu? Tu ești bărbat? Ești femeie? Accesul la resursele tale e oprit și codul interfonului e alt.